Bun găsit din nou, dragii mei! Am revenit cu ideea mea de a face podcastul cu oameni simpli, cu copii, cu tineri, cu cei care sunt în preajma mea. În acest moment, este seară, într-adevăr. Am vrut să spun că în seara asta, dar este seară, într-adevăr. Am lângă mine o domnișoară foarte frumoasă, care mi este foarte dragă și pe care am să o rog să se prezinte. Cine ești? Bună seara, eu sunt Calipsuța și anume o fată simplă și o domnișoară. Și pot spune că sunt și nepoata dumneavoastră. Nu intrăm în amănunte picante, domnișoară. Ok. Da, te rog. Am înțeles. Aș vrea să-mi spui care este cea mai veche amintire. Cea mai veche amintire a mea este probabil când eram mică, foarte mică, în jur de 5-7 ani. Da. Și mă jucam afară cu prietena mea din copilărie, prietena de la bloc. Ne jucam de magazinul și aveam frumos! bani în loc de frunze. Ce frumos! Spune-mi, te rog, bancul pe care îl spui oricui. Bancul pe care îl spun oricui. Deci un banc preferat ai? Da. Să mă gândesc puțin. Te rog. Nu-mi vine pe moment, sincer. Bine. Atunci, mai târziu, când ai să ți-l amintești. Spune-mi, te rog, mâncarea preferată. Mâncarea preferată a mea sunt pastele. Pastele, sunt ce? cele pastele carbonara. Sunt preferatele mele. Ce bun! Locul cel mai frumos pe care l-ai vizitat? Locul cel mai frumos pe care l-am vizitat este Grecia, Corfu mai exact, și unde am văzut destul de multe peisaje, locații frumoase, diferite tradiții, diferite culturi, ceva fenomenal. Mulțumesc! Spune-mi, te rog, unde te simți cel mai bine? Cel mai bine mă simt acasă, în cuibușorul meu, în Nu liniștea mai întreb cu cine, că e clar. Ce fel de relație ai cu părinții tăi? O relație de prietenie foarte strânsă. Consider și am să consider toată viața că părinții mei sunt prietenii mei cei mai buni, care îmi vor vrea binele meu, în diferite situații. Interesant răspuns. Ce fel de muzică asculți? Care sunt preferințele tale muzicale? Orice tip de muzică, în afară de... Este un tip de muzică pe care eu nu prea îl suport, cel rock de acel fel, hard rock se cheamă. Am înțeles. Care este cel mai important lucru, cel mai de preț lucru pe care îl ai? Eu nu pun preț pe lucruri. Interesant răspuns, din nou interesant. Ai prieteni? Da. Care este cel mai bun prieten al tău, în afară de părinți? Cel mai bun prieten al meu, în afară de părinți, este chiar prietenul meu. Bine. Spune-mi, te rog, ce îți reproșezi? Reproșez că sunt o persoană care pune foarte mult la suflet. Și pune în același timp și foarte mult suflet. Și nu încerci să schimbi? Nu pot. Atitudinea aceasta nu pot. că îți dăunează? Inima mea nu mă lasă. Eu sunt făcută ca să fiu bună. Da, dar știi, uneori lucrul acesta dăunează. Da, știu. Dar se poate trăi și cu asta. Cum crezi? Spune-mi, te rog, care este visul tău? Visul meu este să fiu fericită în viață. Să am o viață fericită și împlinită în același timp. Acum vreau să te întreb, ce te face fericită? Sau cine te face fericită? Liniștea mă face fericită. Liniștea? Liniștea sufletească, da. Liniștea sufletească? Când știu că sunt împăcată cu orice. Te-a făcut cineva să te simți inferioară? Da. Unele persoane au
nu le dau nume în momentul de Normal, față, nu facem au nominalizări. avut un rol de a mă face să mă simt inferioară față de ei, dar pot spune că ele m-au ajutat să ajung cine sunt acum. Deci a fost într-adevăr, să înțeleg, un lucru în favoarea ta. Acest lucru s-a întâmplat. Da. M-a ajutat să realizez anumite chestii și să formez un caracter. Când ai fost cea mai mândră de tine? Cea mai mândră de mine a fost când am luat bacul. Când ai luat 10 la bac? Când am luat 10 la bac, da, m-am simțit, deși nu eram pregătită, atât de pregătită, am știut cum să mă exprim în cuvinte și asta m-a ajutat foarte mult la bacalaureat și de asta atunci am fost cea mai mândră de mine. Ce planuri ai? Eu știu că nu se spun planurile, dar ca idee, ce planuri ai? Planul de viitor. În funcție de carieră, ca o carieră sau... Nu, în general, de exemplu, dacă pleci, nu știu, acum cu pandemia asta nu mai pleacă nimeni în excursii sau în vacanță, dar ai de gând să-ți cumperi un bilet într-o excursie? Normal. Vrei să, nu știu, să-ți cumperi o mașină? Normal, vrei să faci nu știu ce școală, cursuri, perfecționări și alte... Planul meu momentan este să iau permisul de conducere. Bine atunci. Îți mulțumesc, îți doresc succes. Mulțumesc mult. Îți mulțumesc că ai acceptat invitația mea. Oricând, cu cea mai mare plăcere. Și îți doresc baftă multă și mult succes în tot ceea ce vrei tu să întreprinzi. Mulțumesc mult. Și vouă, dragii mei, ascultătorilor, v-aș ruga să mă ajutați să fac din aceste podcasturi niște interviuri frumoase, niște interviuri originale, cu oameni originali, cu oameni simpli, cu copii și v-aș ruga să îmi spuneți dacă vă plac și dacă le mai pot îmbunătăți. Vă mulțumesc și vă doresc o seară frumoasă.